utility levels. Băieții se frământă că nu le pornește megaproiectul. Le spuneam în zilele astea, fiind în Apocalipsa, nici nu mă mir că ați întâlnit probleme. Țin minte, cu foarte mulți ani în urmă, scria comentariul pe carte Exod, era 3 dimineața și pe ecranul meu era o frază. Jehova este Domnul. Și I don't know what happened. Întregul document l-am pierdut, așa, într-o fracție de secundă. Și atunci am învățat cu ani în urmă că e o luptă spirituală. Și despre asta am vorbit dimineața. Am văzut că Pavel își încheie epistola către Efeseni spunând că noi nu avem de luptat unii împotriva altora, împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva domniilor, stăpânitorilor din locurile cerești, împotriva duhurilor răutății. Este o lume spirituală și capitolul 12 din Apocalipsa ne-a ajutat să trecem în spatele scenei și să vedem de ce se întrețește luptea spirituală de la o zi la alta. Dragii, Domnul Iisus Hristos a rugat ca Tatăl să nu ne ia din lume, dar am adăugat, ci păzește-i de cel rău. Păzește-i de cel rău. Și cel mai bun mod de a te păzi de cel rău este de a aduna cuvântul lui Dumnezeu. Ce spune psalmistul? Cum își va ține tânărul curată pe arde? Îndreptându-se după cuvântul tău. Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Dacă nu știi cuvântul lui Dumnezeu, dacă nu ai clare standardele Scripturii, atunci poți călca bani stânga, bani dreapta și diavolul îți va justifica pașii, trăirea, viața, gândurile. De aceea este important de cunoașterea Scripturii. Biserica la noi spunem, noi ne adunăm în jurul adevărului lui Dumnezeu. Când biserica se adună, se cânte, i-au plecat. Noi toate cele le aducem în jurul adevărului pe care vrem să ridicăm între noi prin tot ce facem de-a lungul săptămânii. După capitolul 12, am trecut în 13, pentru că am văzut că Balaurul mâniat pe femeie s-a dus să facă război cu rămășița seminței ei, care păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin credința lui Iisus Hristos. În mod evident, este vorba despre biserică, despre tine și despre mine. Cu alte cuvinte, odată a aruncat din cerul Balaurul și îngerului și a năpustit întreaga putere, mai întâi împotriva lui Israel, dar Dumnezeu ia pe Israel din calea Balaurului. Mai întâi, Israel este pedepsit în 70 cu dărâmarea templului și foarte mulți oameni, peste 1 milion de evrei mor acolo în cerpirea romană, dar apoi în 135, la răscoala lui Bacopa, ei sunt pur și simplu scoși din țară, împrăștiați peste tot. Și în felul acesta, Balaurul a mai știut împotriva cui să lupte. Până când era o entitate națională, forțele lui au fost împotriva femeii care a născut pruncul de parte bărbătească. El s-a repiat automat asupra bisericii, asupra celor ce păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Iisus Hristos. Acum, dincolo de asta, capitolul 13 vine și deschide istoria înaintea noastră prin faptul că Balaurul dă puterea lui fiarei din tâi și apoi fiarei de-a doua și tot capitolul 13 are în mijlocul ei o atenționare. Cine ridică sabia, va trebui să fie ucis cu sabia. Cine duce pe alții în robie, va fi dus și el în robie. Cine are urechi să asculte ce vorbește Duhul lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, când se scrie Apocalipsa, deja răscoala împotriva Romei era declanșată. Spiritele se agitau. A fi evreu, dar și a lupta împotriva Romei, ținea de mândria națională. Dar Dumnezeu trimite Îngerul Său la robul Său Ioan, prin Domnul Iisus Hristos, să avertizeze de faptul că ceea ce El spusese cu 40 de ani în urmă se va împlini. Când ucenicii s-au lăudat cu zidurile Ierusalimului, Domnul Iisus a zis, adevărat, adevărat, vă spun că îl vor înconjura cu șanțuri, îl vor împresura din toate părțile și nu va rămâne piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. Biserica a știut care va fi dezvoltământul acestei împrăștări. Și înainte de încercuirea romană, prin Duhul lui Dumnezeu, și-au luat nevestele, familiile și au plecat dincolo de Iordan.
Cine-i pe câmp să nu se întoarcă acasă, cine-i pe acoperiș să nu coboare să-și ia hainele. Lucrurile sunt urgente și a trebuit urgent evacuat Ierusalimul de cei care credeau în împlinirea profeției. Și în felul acesta, biserica, dragii mei, a fost scutită. Am spus, peste 1 milion de evrei și-au pierdut viața luptând împotriva Romei. A fost dezastru. S-au împlinit profețiile, promisiunile, blestemele pe care Dumnezeu le-a rostit în Deuteronom, în Levitic. Și-au mâncat carnea pruncilor lor. Carnea pruncilor lor. Dacă citiți scrierile lui Iosif Flaviu, o să vă îngroziți să vedeți cât de ad literam s-a împlinit profeția Domnului Iisus Hristos și cuvintele lui Dumnezeu din Vechiul Testament. Am petrecut ultima parte, a doua predică, care trebuia să o țin aici. Am ținut acolo, dacă vreți, o repet. Dacă credeți că ați auzit-o, atunci am să amintesc doar în fugă să fac un pas mai departe. Mi-am întrebat ce să fie acel număr, numele fiarei sau numărul numelui ei, acel 666 pe care oamenii vor primi pe frunte și pe mână. Pentru mine, când e vorba de frunte, mă gândesc la gândurile mele, la sistemul de valori în baza căruia trăiesc. Odată ce ai acceptat sistemul de valori al lumii, nu va trece foarte mult timp, ci vei începe să trăiești în lumina acelui sistem de valori. De aceea, nașterea din nou începe prin înnoirea în Duhul minții mele. Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă, cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. A te pocăi nu înseamnă a te muta dintr-o biserică la alta, a te pocăi înseamnă a face o stângă împrejur în modul în care gândești. Metanoia, o minte nouă. Și această minte nouă, noi o primim doar în lumina Cuvântului Dumnezeu, doar studiind Cuvântului Dumnezeu. De ce credeți că Domnul Iisus a zis, omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care este din gura lui Dumnezeu, trăiește omul. Pentru că atunci când te hrănești, îți hrănești sufletul și mintea cu Cuvântul lui Dumnezeu, ți se înnoiește mintea, te încarci cu sistemul de valori al lui Dumnezeu. Atunci când te uiți la cartea Apocalipsa, am văzut că întreaga Biblie este istoria facerii unui nume. Țineți minte sub turnul Babel, ambițiile lui Nimrod, ziditorul de cetăți? Să facem o cetate și un turn al cărui vârf să atingă cerul. Să ne facem un nume. Dragii mei, întreaga noastră viață și niciunul din sală nu este scutit de lucrul acesta. Tot ce facem, tot ce întreprindem, toate alegerile noastre, este să le facem un nume. Foarte mulți ați venit în două valize și acum, dacă vă puteți invita în casele dumneavoastră, să văd casele care vi le-ați făcut, mașinile care vi le-ați cumpărat. Țin minte că în anii Revoluției, când primeam poze de la cei care plecaseră cu două geamantane în America, știți ce era pe poze? Masa îmbelșugată, portocale, banane, sarmale, pui. Noi n-aveam ce mânca în România și ei voiau să ne arate cât de bine o duc în America. Dragii mei, asta înseamnă să-ți faci un nume prin propriile tale eforturi. În legi de cărămiz și smoală, ca din rolul lui Ioane. De acolo, de sub turnul Babel, Dumnezeu cheamă pe Avram. Tatăl lui era general în armata lui Nimrod. Probabil că și el lucra cu Herupul la terminarea turnului. Și Dumnezeu îi spune lui Avram, ești din țara ta, din casa tatălui tău, vino în țara pe care ți-o voi arăta. Te voi binecuvânta. Îți voi face un nume mare. Observați, există doar două opțiuni. Ori ți-l faci singur, îți faci un nume, ori îl lași pe Dumnezeu să-l facă. Atunci când ți-l faci singur, ți-l legi doar de lucrurile pe care tu le poți realiza cu mâinile tale. Întrebarea este, ce pot realiza eu cu mâinile mele? O grămadă din ce în ce mai mare de deșertăciune. Toate se le lasă aici. Când deși Alexandru Macedon, după ce a curățit cucerit lumea, a zis, lăsați-mă la dreapta afară, să vadă toată lumea, că nu duc absolut nimic cu mine. Indiferent ce ai adunat, va arde cu proste, ai lăsa aici. Dumnezeu nu se supără, dragii mei, și se bucură să-ți dea pâinea cea de toate zilele. El ne dă vin să ne înveselim inima, nu știu exact care ce gândiți despre asta, dar și un de lemn care să ne înfrumusețeze fața. Și dacă Dumnezeu îl interesează până și asta, atunci El dorește bunăstarea și fericirea noastră. Dar nu în detrimentul sufletului nostru.
Țineți minte pilda aceea cu bogatul care i-a rănit țarina? Ia, suflete și mănâncă. Ai multă bogăție adunată pentru mulți ani. Și-a stricat ambarele, le-a umplut, le-a zidit mai mari. Ca noaptea aceea cineva să-i bată la ușa sufletului și spune, nebunule, în noaptea aceasta se va cere la voi sufletul. Și bogățiile, bogățiile astea care strâns, ale cui vor fi? Ale cui vor fi? Dragii mei, vreau să vă spun că atunci când nu ți-s clare sistemele de valori, atunci accepți tot felul de compromisuri ca să-ți realizezi visurile. Deci tu, tot felul de compromisuri, mici, mai mari, ca să obții ceea ce-ți dorești. Și 666 este tocmai acel aproape 7, dar niciodată 7. Acele jumătăți de măsură pe care Dumnezeu le urăște, acele compromisuri pe care le facem, pentru că, vezi, Doamne, suntem săraci, am vrea să ne căpătuim și noi, să ne rezolvăm lucrurile. Dragii mei, asta este adevărat, deși în România, peste tot în lume. Cu alte cuvinte, 666 este compromisul pe care îl accept în viața mea. Și deși e drag de Dumnezeu și vin la biserică, citesc Biblia, dar nu cu toată inima. Nu cu toată inima. Și am văzut dimineața, toată săptămâna aceasta v-am spus că în Vechiul Testament este cheia Apocalipsei. Deci nu trebuie să fiți scări să urmăriți filme legate de sfârșitul lumii ca să înțelegeți Apocalipsa, ci trebuie să cunoașteți Vechiul Testament. Și din păcate, n-ajung să-l cunoaștem 3 ceasuri, 5 ceasuri, 5 zile. Trebuie să fii citit Biblia în modul cel mai serios, din copilărie, să-ți faci zilnic timp pentru ea, ca Biblia toată să rezoneze în urechile tale. Dacă Vechiul Testament este codul Apocalipsei, atunci și deslegarea acestei cifre, am căutat-o dimineața, tot acolo. Și am văzut că este un număr de om, că este în contextul vânzărilor și cumpărărilor, nimeni nu putea vinde sau cumpăra, fără să aibă pe frunte și pe mâna dreaptă, acel 666, că este în contextul idolatriei, a idolatriei, a închinării de idoli, pentru că asta era dorința fiarei, se aducă pe toți oameni la închinarea în fața chipului căruia i-a dat suflare. Chipului căruia i-a dat suflare. Răzumă, singurul om în Vechiul Testament de care se leagă, cifra 666, este împăratul Solomon. Și poate că toți care să-i scumpesa Solomon, nu se poate, este cu de aura lui Israel. Solomon este cel care, practic, a lărgit, David a făcut-o el, doar a așezat pacea în împărăția davidică și toată lumea credea că acum va fi așezată împărăția lui Dumnezeu. Dar am văzut dimineață că Dumnezeu a dat împăratului 3 porunci. Să n-aibă mulți cai și care, să n-aibă mult argint și aur și multe neveste. Care era rostul acestor lucruri? Dacă Dumnezeu era împăratul lui Israel, dragii mei, Dumnezeu a promis poporului său că atunci când toți bărbații vor veni de 3 ori pe an la Ierusalim ca să se închine de sărbătorile lor, Paște, Crusarii, sărbătoarea corturilor, Dumnezeu însuși va păzi granițele țării, ca nimeni să nu le poftească țara. De aceea, toți împărații lui Israel, întregul popor al lui Israel, ar fi trebuit să se rezeme sau se razeme pe Dumnezeu. Nu pe forța lor militară, care stătea ca și tare. Acum, de ce le-a poruncit să aibă mult argint? Când ai bani mulți, ai impresia că n-ai nevoie de nimeni. Vă spun, o istorioară haznuie. Mătușa mea stătea undeva prin oraș, era bătrână și mergeam să o văd din când în când. Era singură și nu știu de ce, acolo în curte, cineva a pornit un Caritas. Ați auzit de Caritas? Da. Ați auzit? Dar ăsta era pe valută. Celălalt era pe lei. Câți oameni s-au spânzurat, dragii de ei? Că au vrut să câștige fără muncă, bani mulți, de 8 ori mai tare cât ai depus. De obicei, noi ăștia mai mici, mai faie, el de pe lume. Dar acela era pe valută și era o coadă că nu puteam să intru în curte și era cel care era șeful Caritasului, un băiat tânăr, da, nu avea 30 ceva de ani, umflat așa în pene. Când intra el în curte, toată lumea numai că nu-i să-l da cizmele. Într-o dimineață mă duc să caut pe mătușa și un bacan, 6 bodyguards la ușă, numai. Când ăsta cu bărând din mașină, o să-i mulțimea la el, abia l-au scos din mâinile lui, falimentase Caritasului.
A trebuit să fugă în fundul curții, să sară, dragi mei, peste grad și a dețat pantoronii să mă ghimbată. Și am zis, ce s-a întâmplat cu omul ăsta umflat în pene de o zi la alta? Când ai bani, ai impresie că n-ai nevoie de Dumnezeu. Doamne, nu-mi da prea mult să nu uit de tine. Dar nu mă lăsa nici prea sărac, ca să nu trebuiască să mint și să fur. Dă-mi pâinea de fiecare zi. Și asta mi-a promis-o Dumnezeu. Și El ne mai spune, dacă aveți ce mâncați, cu ce vă îmbrăcați, de ajuns. Cât să aveți un pic mai mult? Cât să aveți mult mai mult? Și a treia poruncă era să n-aibă mulți cai și care, puterea politică sau puterea militară, dacă vreți, să n-aibă mulți bani, puterea economică și să n-aibă multe neveste. Și dragul de Solomon, nu știu ce bărbat a fi fost un an, e și un an e mult, da? El avea 1000. 1000. Dar pe vremea aceea, nevestele avea un rol important, pentru că era fata lui Faraon, fata împăratului cu tare, fata împăratului cu tare. Și dacă nu era nevastă, era țintoare. Și în felul acesta, el și-a asigurat alianțele politice în jurul lui. Dar cum uitați-vă la Solomon, în loc să aibă încredere în Dumnezeu, Dumnezeu făcuse tatălui său o promisiune extraordinară. Este legământul davidic. Pe fiul lui Solomon, fiului tău, lui întări scaunul de domnie pe vecie, în împărăția mea și în casa mea. Cu alte cuvinte, Solomon ar fi trebuit să aibă încredere în Domnul, nu în banii lui, nu în alianțele lui, nu în puterea lui militară. Toate poruncile le-a călcat. Va mai mult. Când a îmbătrânit Solomon, nevestele i-au plecat inima spre Dumnezei străini. Au întrut Ierusalimul de idol și de înălție. Solomon este vinovat de faptul că istoria lui Israel s-a prăvălit în broata robiei babiloniene. Odată pornită pe tobogan jos, nimeni n-a mai putut să oprească. Cel care a pus ștampila pe povestea aceasta a fost Manase. Și citiți în Scriptură cuvinte ca acestea, din pricina lui Manase, nu iert. Nu iert. Cu alte cuvinte, cortina a căzut. Cine este vinovat de acest trend al decadenței? Împăratul Solomon. Știți ce spune Scriptura? El controla tot comerțul din sud înspre nord. Ce doreau împărații hitiților și Asiriei? Cai și care, pe tot timpul se luptau între ele. Cetele de negustori mergeau în Egipt și cumpărau cai cu un anumit preț, carele cu un anumit preț. Și dacă cineva voia să cumpere de la el, trebuia să dea taxele. Isn't it true? Solomon a revenit la poziția tirului. În vremea aceea, Banca Mondială era tirul. Și știți de ce? Pentru că avea o insulă, la un kilometru și ceva mare. Și atunci când erau atacați, luau toate averile și le mutau pe insulă. Și erau foarte buni corabie, nimeni nu îndrăznea. Până la Alexandru Macedon nu i-au putut cuceri. Dar Solomon, dragii mei, atât a tras foile până când a luat locul tirului. A devenit Banca Mondială. Și negustorii care veneau să cumpere de la ei, îi lăsau în fiecare an 666 de talanți de aur, afară de tot restul aurului pe care aduceau negustorii mari și mici și aduceau împărații Pământului. Un număr de om, în contextul vânzărilor și cumpărărilor și în contextul unei idolatrii care l-a făcut pe Dumnezeu, să-i trântească ușa în nas și să-i spună, îmi pare rău, no more, împărăția va fi ruptă, slujitorul tău va domni peste 10 seminții. Numai din pricina tatălui tău, David, mai las lui Iuda două seminții. După moartea lui Solomon, regatul lui Israel se rupe în două, 10 seminții la nord, cu 19 împărați apostați și răi, cu doi viței, unul la Betel și altul la Dan. Și pe vremea lui Osea, dragii mei, Dumnezeu rupe legământul, le dă o carte spărțire și îi trimite în robia Sirmiană. O să vedem mai târziu, Iuda are exact aceeași soartă. Exact aceeași soartă. Dar Solomon, care n-a umblat întru totul ca tatăl său pe urmele Domnului, peste toată viața lui, cu toată fala, faima, cu toate bogățiile lui,
Aduceți-vă aminte de împăratea, împărătesa din Seba, care a venit să vadă până și cu ce se îmbracă slujitorii lui și ce mănâncă. Peste toată viața lui poate fi scris un singur cuvânt. Compromis. Compromis. Acum, sala e plină, înseamnă că există o dorință și o căutare după Dumnezeu și mă bucur de lucrul acesta. Dar întrebarea mea este, oare câtora dintre noi inima ne este toată la Dumnezeu? Câți dintre noi am renunțat la compromisul de orice fel? Cu câți dintre noi s-ar putea lăuda Dumnezeu așa cum s-a lăudat cu Iov în fața Satanei? Ai văzut pe omul meu Iov? Este un om de pierdă. Nu este altul pe pământ ca el. Dragii mei, a crede în Dumnezeu înseamnă a sta ancorat în El pentru ceea ce este El. Amin. Nu pentru ceea ce face El. Nu înțelegem întotdeauna ce face Dumnezeu, așa cum l-a înțeles eu. Cum nu înțelege Dina. Cum l-a înțeles Julie. Nora noastră, când de o zi la alta aflat care are niște metastază în ultimul stadiu. Nu înțelegi totdeauna ce lucrează Dumnezeu. Dar viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis. Marea iubire se naște din marea cunoaștere. N-ai timp de Hristos, n-ai timp de Scriptură, n-ai să-L iubești niciodată, compromisurile vor intra pe sub prăj, pe sub ușă, peste tot în viețile noastre. M-am tot întrebat, pentru că e ultima noastră întâlnire, cu ce să merg mai departe. Toată cartea Apocalipsa nu putem acoperi. Cei care s-au apucat să cumpărați comentariul, le aveți deschise pe delete. Dar m-am hotărât să merg de la Solomon, împăratul lui Israel, care domnea unde? Domnea în ce cetate? Ierusalim. În Ierusalim. Să mă duc la curva cea mare, din capitolele 17 și 18. La curva cea mare, care este cetatea cea mare, sau Babilonul, sau mama curvelor, îmi pare rău, este un limbaj foarte dur și de aceea se rog pe el să le citească, nu o să le respecte. Dar Biblia, dragii mei, vorbește românește și deschis, nu așa cum încercăm noi totdeauna să spunem lucrurile. Observați, Scriptura spune lucrurile pe nume, curva cea mare. Capitolul 17, versetul 1. Apoi unul din cei șapte îngeri care țineau cele șapte potire, am să iei peste capitolul 16, acolo se varsă potirele, cele șapte potire, și nu uitați, potirele conțin judecata lui Dumnezeu, toată furia ei, toată mânia lui. Unul la unul, tot pământul, toată iarba, toate apele, toți oamenii. Cele șapte potire, a venit de vorba, a vorbit cu mine și mi-a zis, vino să-ți arăt judecata curvei celei mari, care șade pe ape mari. Când știți Biblia, mai ales o astfel de carte, foarte simbolică, cu multe lucruri, trebuie să fiți atenți foarte mult la cuvintele care le folosește, la relațiile pe care le creează. Vino să-ți arăt judecata curvei celei mari, care șade pe ape mari. Ea a curvit cu împărații pământului și locuitorii pământului s-au îmbătat cu vinul curviei. Și m-a dus în Duhul într-o pustie și am văzut o femeie șezând pe o fiară de culoare stacojie, pline cu nume de hulă și avea șapte capete, fiara, pline cu nume de hulă, avea șapte capete și 10 coarne. Femeia aceasta era îmbrăcată în purpură, cu stacojiu, împodobită cu aur, cu pietre scumpe și cu margaritare. Falnică arătare, da? O femeie îmbrăcată în felul acesta și având la dispoziția ei o fiară de care să o călărească, o fiară cu șapte capete, 10 cu mână, împărate și pe capete, ținea în mână un potir de aur plină cu scurcăciunile, de cu scurcăciuni și cu regulățiile cu viei ei. Pe frunte purta un nume, o taină, Babilonul cel mare, mama curvelor și scurcăciunilor pământului. Purta un nume, o taină. Dragii mei, o taină este un lucru ascuns care trebuie destăinuit sau descoperit. Da? Descoperit. Și de aceea, când citești numele acesta, Babilonul cel mare, mama curvelor pământului, nu trebuie
trebuie să mergi dincolo de Eufrat în Babilon, ci trebuie să zici, oare ce vrea să însemne lucrul acesta? Dacă e o taină, ea trebuie descoperită, trebuie tălmăcită. Am văzut-o pe femeia aceea îmbătată cu sângele Sfinților și de sângele ucenicilor sau mucenicilor lui Iisus. Când am văzut-o, m-am mirat nevoie mare. Și Îngerul mi-a zis, de ce te miri? Îți voi spune taina acestei femei și a fiarei care o poartă și care are cele... Ups, nu mă pic trage jos. Da. Care are cele 7 capete și cele 10 coarne. Dacă vă uitați și judecați logic imaginea, este o femeie și este o fiară. Femeia nu-i fiară, fiara nu-i femeie. Da? Femeia călărește pe fiară. Femeia este descrisă de Ioan aparte și fiara va fi descrisă de Ioan din nou aparte. Cu două entități diferite, două realități diferite. Vă spun de la început înțelegerea mea, doar ca să puteți urmări mai bine argumentele. Fiara este Imperiul Roman. Curva cea mare este Ierusalimul, Israelul apostat, sau în mod special Ierusalimul, unde templul a fost transformat într-o peșteră de tâlhare. Vă dați seama că o astfel de interpretare mă obligă să pun Apocalipsa în perioada timpurie, 68-69, înainte de căderea Ierusalimului. Și veți vedea de ce. Țin minte când am terminat de predicat în biserica noastră, am dus-o pe mama acasă, de la 90 de ani, am dus acasă la masă cu noi și când am coborât din mașină, pe mașină nu s-a absolut nimic, când am coborât de mașină, ea mi-a zis, dar te rog, spune, de ce nu îi zice Ierusalim? De ce îi zice Babilon? Am zis, bună întrebare. Dumnezeu putea să-i pună, dar dacă ați observat, este vorba de o taină. Cu alte cuvinte, Babilonul nu e Babilon. Babilon trebuie să fie altceva. Pentru că trebuie descoperită taina aceasta. În primul rând, aș lua câteva capitole ca să descifrăm această imagine ciudată. Limbajul lui Ioan. Nu este prea mult să numești tocmai Ierusalimul o curvă? Dragii mei, au făcut-o alții înaintea lui Ioan. Ioan nu face decât să împrumute limbajul profeților din Vechiul Testament. Cu ce cheie descui Apocalipsa? Cu Vechiul Testament. Cu Vechiul Testament. Nu-i Roma, nu-i sistemul Balcan, dragii mei, nu-i... Nu. Mă întorc înapoi și las Vechiul Testament să rezolve problema. Deci, Ioan nu face altceva decât să împrumute limbajul profeților Vechiului Testament. A făcut-o înaintea lui și Ieremia și Ezechiel. Și l-aș ruga pe Cornel să înceapă cu textul din Ieremia, capitolul 2, versetul 22. Ai textul în fața ta, dacă îl vezi? Nu. Nu-l vezi, nu. Atunci trebuie să-l citesc eu. Cu toate că și la mine s-a arunat o seară. S-a apărut. Aleluia. Se vede. Se vede altceva, nu programul. Se vede, așa e. 22. Chiar dacă vei spăla cu silită, chiar dacă ai dat multă sodă, nelegiuirea ta tot ar rămâne scrisă înaintea mea, zice Domnul Dumnezeu. Pe cei care cunoașteți Biblia, știți că Ieremia este ultimul profet pe vremea lui Zedechia, care trăiește căderea Ierusalimului, ducerea în Romia babiloniană, a celor două seminții rămase, celelalte 10 erau de 100 de ani plecate în robia siriană. Abia acum, prin zilele noastre, au început să mai întoarcă dintre ei înapoi în Ierusalim. Dar observați în ce situație a ajuns Cetatea Sfântă a lui Dumnezeu, chiar dacă te-ai spăla cu silitră, chiar dacă te-ai spăla cu multă sodă, nelegiuirea ta rămâne înaintea mea, zice Domnul Dumnezeu. Versetul 23. Cum poți să zici, nu m-am spurcat și nu m-am dus după bani? Privește-ți urma pașilor în vale și vezi ce ai făcut. Dromaderi iute la mers și care bați drumurile și le încrucișezi. Versetul 24. Măgăriță sălbatică. Deprinsă cu pustiul care gâfâie în aprinderea patimii ei. Cine o va împiedica să-și facă pofta? Toți cei ce au căutat n-au nevoie să se ostenească. O găsesc în luna ei. Dar ce astfel de limbaj se potrivește unei femei care face trotuarul? E adevărat?
Uitați-vă ce a zis cetatea sfântă a lui Dumnezeu. Și aici vorbește Dumnezeu prin profetul lui, prin Ieremia. Veniți cu mine, Ieremia, capitolul 3, versetul 2 în jos. Ridică-ți ochii spre înălțim și privește unde n-ai curvit. Te țineai la drumul ca arabul. Făceai trotuarul în fața altora. Te țineai la drumul ca arabul și în pustie. Și ai spurcat țara prin curviile tale și cu răutatea ta. Măcar că ploaia a fost oprită, ploaia de primăvară, totuși tu ți-ai păstrat fruntea de curvă și n-ai vrut să ai rușine. Acum nu-i așa? Strigi la mine, Tată, tu ai fost prietenul tinereții mele. Veniți cu mine în Ezechiel, două capitole, dragii mei, enorm de greu de citit, pentru că în Ezechiel, capitolul 16, versetul 8 în jos, Dumnezeu vorbește despre cele două regate, ca cele două curve, Ohola și Oholiba. Ohola și Oholiba. Ai versetul 8? Da. Te rog. Când am trecut eu pe lângă tine, m-am uitat la tine și iată că îți ferise vremea, vremea dragostelor. Atunci am întins peste tine poala hainei mele, ți-am acoperit goliciunea, ți-am jurat credință, am făcut legământ cu tine, zice Domnul Dumnezeu, și ai fost a mea. Probabil gândul vă duce înapoi la izbăvirea din robia egipteană, la ajungerea la Sinai, la încheierea legământului dintre Dumnezeu și Israel. Știți cum numește Vechiul Testament Israelul? Nevasta, soția lui Dumnezeu. Acum când o femeie întoarce spatele soțului ei, se duce și trăiește cu alți bărbați, Scriptura numește prea curvă. Așa? De aceea e limbajul acesta, pentru că Israel s-a întors spre Dumnezeii străini. A lăsat pe Dumnezeu că bărbatul ei, versetul 10, ți-am dat haine cusute de fier și o încălțăminte de piele, de vițel de mare, te-am încins cu inți subțire și te-am îmbrăcat cu mătase. Cu câte grijă, mirele ei, bărbatul ei i-a purtat de grijă după ce a adunat-o de prin pustii. Ce extraordinar limbaj. Versetul 11. Te-am împodobit cu scule și ți-am dat brățări la mână și o salbă la gât. Ți-a pus o verigă în nas, cercei în urechi și cu nună minunată pe cap. Versetul 13. Astfel ai fost împodobită cu aur și cu argint și ai fost îmbrăcată cu in subțire, cu mătase și țesături cu fier. Ai mâncat floare făinii, miere și un lemn. Erai de o frumusețe desăvârșită, ba ajunsese și chiar împărăteasă. Versetul 14. Ți s-a dus vestea printre neamuri pentru frumusețea ta, căci era desăvârșită de tot. Datorită strălucirii cu care te împodobisem, zice Domnul Dumnezeu. Da. Dar te-ai încrezut în frumusețea ta și ai curvit la adăpostul numelui tău celui mare. Ți-ai revărsat curviile înaintea tuturor trecătorilor și te-ai dat lor. Ai luat și din hainele tale, ți-ai făcut încă înălțimi pe care le-ai împodobit cu toate culorile și ai curvit pe ele, așa cum nu s-a întâmplat și nici nu se va mai întâmpla vreodată. Și treceți la versetul 20. Apoi ți-ai luat fiii și fiicele pe care mi-ai născut și ai jertfit idolilor ca să le slujească de mâncare. Nu era oare de ajuns curviile tale, întreabă Dumnezeu, versetul 20, versetul 21. De mi-ai mai înjunghiat fiii și i-ai dat trecându-i prin foc în cinstea lor. Toate acestea erau ritualuri idolatre pe care Israel a început să le practice, dragii mei. Și, da, te rog. Și în mijlocul tuturor urciunilor și curviilor tale, nu ți-ai adus aminte de vremea tinereții tale, când erai goală, goală de tot, și te zbăteai în sângele tău. După toate aceste răutăți ale tale, vai, vai de tine, zice Domnul Dumnezeu. Ți-ai zidit case de curvie, ți-ai făcut înălțimi în toate piețele, la toate colțurile ulițelor, ți-ai făcut înălțimi, ți-ai necinstit
frumusețea, ți-ai desfăcut picioarele înaintea tuturor trecătorilor, ai făcut tot mai multe curvii. Ai curvit cu egiptenii, vecinii tăi, cu trupul plin de vlavă și ți-ai înmulțit curviile ca să mă mânii. Și destul continuă cu asirienii, pentru că erai fără saț. Ți-ai înmulțit curviile cu țara Canaanului, cu Haldeea. Observați curva cea mare și de-a pe ape multe, care sunt noroade multe. Cu alte cuvinte, Ioan nu inventează, Ioan pur și simplu împrumută din Vechiul Testament acest limbaj. Versetul 32. Ai fost femeia prea curvă, care primește pe străin în locul bărbatului ei. Dragii mei, atunci, pe vremea lui Ieremia, Dumnezeu îl trimite pe profet la ușa templului. Și el strigă celor care intrau îmbrăcați frumos să se închine, veneau cu anumite jertfele în mână, și le spune, degeaba ziceți templul Domnului, templul Domnului. Ați transformat templul într-o peșteră tâlhari. Și templul acesta trebuie să fie dărâmat, pentru că nu-și mai împlinește funcția. Deci atunci templul a fost transformat într-o peșteră tâlhari. Acum, Domnul Iisus Hristos spune același lucru, cu 40 de ani în urmă, despre acest templu. Când intră în el și era plin de mesele schimbătorilor de pace și a vânzătorilor, Domnul Iisus Hristos face un bici din ștreanguri și le spune, casa aceasta se va chema casă de rugăciune, casa Tatălui meu. Voi ați făcut din ea o peșteră de tâlhari. Spuneți-mi, ce l-ar fi putut împiedica pe Ioan să împrumute limbajul Vechiului Testament și să-l aplice cetății pe care Solomon a început să o transforme într-o poartă a comerțului, într-o poartă a dezmățului? Împărații și împărătesele veneau la el să vadă, să vadă ce pe Dumnezeu? Nu. Nu pe Dumnezeu. În Apocalipsa, capitolul 17, versetul 1, Ioan vine și face referire la textele pe care tocmai le-ați auzit. Apoi unul din cei șapte îngeri, care ține cele șapte potire, a venit, a vorbit cu mine și mi-a zis, vino să-ți arăt judecata curvei cele mari, care șade pe ape multe. Apele multe sunt noroadele multe. Vom vorbi despre asta. Cu ea au curvit împărații pământului. Cine? Păi sirienii, haldeii, egiptenii, i-a înșirat Ezechiel, înainte de Ioan, au curvit împărații pământului și locuitorii pământului s-au îmbătat de vină cu vieie și m-a dus în Duhul, într-o pustie și am văzut o femeie șezând pe o fiară de culoare stacrojie, plină de nume de hulă, care avea șapte capete și 10 coarne. Fiara, spuneam, este Imperiul Roman, dar curva cea mare este Israelul apostat. Este cei care, atunci când Dumnezeu a venit în mijlocul lor, a zis, răstignește sângele lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri. Deci dacă primul ne sperie limbajul acestui capitol, nu uitați, Ioan nu face altceva decât să împrumute din limbajul profeților Vechiului Testament. Al doilea lucru la care am vrea să ne oprim este data scrierii. O astfel de interpretare rămâne valabilă doar dacă crezi că Apocalipsa a fost scrisă mai devreme, în anii 68-69. În anul imediat următor, în anul 70, este încerbuit Ierusalimul și dărâmat de către oștile lui Titus, nu Titus al lui Cornel, ci Titus al lui Vespasian, dar de oștile lui Titus și pe oră mai târziu Ierusalimul este ras de pe fața Pământului. Cum se justifică o astfel de părere? Dacă deschideți cartea Apocalipsa și vă aduceți aminte de ce am vorbit în primele zile, cartea începe așa. Apocalipsis Iisus Hristos, descoperirea lui Iisus Hristos, pe care i-a dat Dumnezeu ca să arate robilor săi lucrurile care au se întâmple în curând, deci foarte repede, imediat. Și a făcut-o cunoscut, trimițând pe îngerul său, la robul său Ioan, care a mărturisit despre cuvântul lui Dumnezeu și despre mărturia lui Iisus Hristos, și a scris tot ce a văzut. Ferice de cine citește și de cei ce ascultă cuvintele acestei prorocii și păzesc lucrurile scrise în ea, căci vremea este aproape. Toată cartea este, dacă vreți, străbătută de aceste expresii, în curând, aproape, în curând, aproape. Cu alte cuvinte, evenimentul care bătea la ușă, dacă această carte a fost scrisă în 68-69, este
dermarea templului în anul 70. Majoritatea comentatorilor și teologilor zilelor noastre împing cartea din anul 92. Dragii mei, sunt câteva motive pentru care nu pot să primesc o astfel de interpretare. În primul rând, dacă Ioan era pe insula Patmos, în carieră de piatră romane, la vârsta pe care ar fi avut-o în anul 92-95, nu știu ce a mai făcut romanii cu el. Sunt multe lucruri spuse despre bătrânul Ioan. Dar cel mai important lucru, cred eu, este că toată Scriptura vine și spune că atât de urgente sunt lucrurile care vor veni peste acest popor apostat, încât cine e drept să fie drept și mai departe, cine-i sfânt să se sfințească, dar cine-i necurat să trăiască mai departe, în necurățirea lui. Aproape că nu mai este vreme de schimbare. Atunci când Israel sau biserica din Ierusalim a trebuit să iasă din cetate și când bisericile din diaspora, care este adresată cartea, sunt oprite prin o astfel de profeție să coboare la Ierusalim, la sărbătoare, lucrurile s-au întâmplat cu atâta gravă ca pe vremea lui Lot, am văzut zilele trecute. Îngerii au trebuit să-l zorească, să-l scoată din Sodoma, ca să nu piară împreună cu cetatea respectivă, când Dumnezeu a pustit-o. Deci, pe culoarul profetic, atunci când citești cartea Apocalipsa, întâlnim trei femei. Până nu dezlegi taina acestor trei femei, n-ai înțeles prea mult din carte. Relația dintre aceste trei femei se leagă de persoana Domnului Iisus Hristos. Deci sunt trei femei. Îmi pare rău că vedeți doar cerul, dar e mai important decât pe ecran, așa că tânjiți spre el. Prima femeie este în capitolul 12. Femeia aceea învăluită în soare, cu luna sub picioare, cu o lună de 12 stele pe cap, era însărcinată, țipa în durerile nașterii, avea un mare chin ca să nască. Și toată dimineața a vorbit despre ea. Femeia aceasta l-a adus pe Domnul Iisus Hristos în lume. Pentru că i-a născut un copil de parte bărbătească, copilul acesta va cârmui și va zdrobi toate diavolurile de fier. Va guverna pământul nostru, probabil, un pic mai târziu, în capitolul 19 și 20, va vorbi eu despre asta. Deci femeia din 12 îl aduce pe Hristos pe scenă. Femeia din 17 și 18 este îmbătată cu sângele mucenicilor lui Hristos. Cu alte cuvinte, nu doar că respinge pe Hristos și cere ca sângele lui să cadă asupra ei și asupra copiilor ei, descendenților ei, dar femeia asta, într-un fel, se dezice, se leapă de Hristos. Pentru că l-au atârnat pe o cruce, l-au socotit un impostor. Femeia, imediat din capitolul următor, 19-21, este vireasă. Și ceea ce trebuie să notați este că toate cele trei femei sunt legate de Domnul Iisus. Prima îl aduce pe Hristos pe cer, a doua îl leapă de pe Hristos, a treia devine mireasa lui Hristos. Mai foarte interesant că Ioan așează una lângă alta cele două femei, curva cea mare și mireasa. Știți de ce face? Să nu poți evita comparația pe care el dorește să o face. Practic, cele două imagini sunt două oglinzi în care noi ne privim. Și dacă ești cinstit cu această carte, atunci când te privești în imaginea curvei celei mari, lucrurile care seamănă cu ea și le descoperi în tine, îți va spune de partea cui ești. Iar dacă viața ta va rezona cu viața miresei din capitolul 19-21, atunci probabil că te poți pregăti pentru întâlnirea cu Dumnezeu. Deci, capitolul 12 este femeia care a dus pe Hristos pe scenă. Celelalte două femei sunt sămânța acestei femei, urmașii acestor femei, copiii, dacă vreți, acestei femei. Întrebarea este, cum se poate ca femeia aceasta să devină o parte din ea, să devină curva cea mare, și cealaltă parte să devină mireasa lui Hristos? Dați-mi voie să vă prezint pe prima femeie, celor care n-ați fost azi dimineață cu noi. Capitolul 12, versetul 1. În cer s-a arătat un semn mare, o femeie învăluită în soare, cu luna sub picioare, cu o cunună de 12 stele pe cap. Era însărcinată, țipandurele nașterii, avea un mare chin ca să nască. În cer s-a mai arătat un alt semn. Iată că s-a văzut un mare balaur roșu cu 10 coarne și cu 10 coarne și cu 7 cununi împărătești pe capete. Cu coada trecea după el a treia parte din stelele cerului și le arunca pe pământ.
Balaur a stat înaintea femeii care sta să nască pentru ca să-i mănânce copilul când îl va naște. Ea a născut un copil de parte bărbătească. El are să cârmuiască toate neamurile cu un toiac de fier. Copilul a fost rătit la Dumnezeu și la scaunul lui de domnie. Și femeia a fugit în pustie, într-un loc pregătit de Dumnezeu ca să fie hrănită acolo 1260 de zile. Am văzut dimineață copilul de parte bărbătească. Este Domnul Iisus Hristos. Se identifică Scriptura cu asta. Textul din capitolul 12, versetele 7, în jos, îl identifică pe Balaur cu șarpele cel vechi, numit Diavolul și Satana. Iar femeia este identificată cu Israelul. Vă spunem, cele trei femei sunt legate la o altă, pentru că ultimele două sunt copiii primeia. Cu alte cuvinte, femeia din 12 se rupe într-un fel în două, nu uitați, vorbim de popoare, de cetăți, nu vorbim de ființe, da, ci, și o parte din sămânța ei devine curba cea mare, cea mai mare parte, dar o rămășiță a seminței ei devine mireasa lui Hristos, cea care păzește poruncile lui Dumnezeu și credința lui Iisus Hristos. De ce spunem că femeia aceasta este Israelul? Pentru că Pavel, uitați cum caracterizează Israelul, ei frații, pentru, frații mei, trupești pentru care plâng, sunt israeliți. Au înfierea, slava, legămintele, slujba darea legii, slujba dumnezeiască, făgăduințele, patriarhii. Și din ei a ieșit după trup Hristosul, care este Dumnezeu binecuvântat în veci. Deci prima femeie are însărcinare, este un vas pentru întâlnițare de cinste și cinstea care se face să-L aducă pe Hristos pe scena istoriei. Dacă veți citi capitolul 8 și 9 din Romani, Pavel folosește aceste expresii. Vas pentru întrebuințare de cinste, un vas de ocară, vase ale mâniei pregătite pentru pieire și vase ale durării pregătite mai dinainte pentru slavă. Asta e terminologia lui Pavel. Acum, față de noi celelalte neamuri, Israel, dragii mei, a fost folosit de Dumnezeu să descarce pâinea vieții pentru toată omenirea. Dumnezeu l-a chemat pe Avram și a spus, în tine voi binecuvânta toate familiile Pământului, în sămânța ta vor fi binecuvântate toate familiile Pământului. Sămânța lui Avram, ne spune Pavel, este Domnul Iisus Hristos. Pe lângă ei, erau vase pentru întrebuințare de ocare. Nu putem compara rolul nostru, indiferent că om fi piei roșii sau români sau om fi cu cel al lui Israel. Mântuirea vine de la evrei. Din păcate, odată ce Dumnezeu rupe legământul cu Israel și apoi cu Iuda, ei devin un vas al mâniei pregătit pentru cheire. Dumnezeu îi rabdă pe scena istoriei până și împlinește planul cu ei. Dar în îndurarea lui le oferă mai întâi lor mântuirea. Evanghelia a fost pocătuită mai întâi iudeilor, apoi nouă neamurilor. Nu este o larg stăpân pe lutul lui, întreabă Pavel, ca din aceeași frământătură de lut să facă un vas pentru o întrebuințare de cinste și un vas pentru o întrebuințare de ocare. Dumnezeu i-a ales în mod suveran și unilateral. Noi nu putem comenta. Dar în momentul în care ei și-au terminat lucrarea și l-au adus pe Domnul Iisus pe scena istoriei, dragii mei, Dumnezeu le-a oferit mai întâi lor mântuirea, apoi nouă. Mai întâi lor mântuirea, apoi nouă. Ascultați-mi pe Pavel vorbind despre frații lui evrei. Roman, capitolul 10, versetele 1 la 10. Fraților, dorința inimii mele și rugăciunea mea către Dumnezeu pentru israeliți este să fie mântuiți. Fraților, dorința inimii mele și rugăciunea mea către Dumnezeu pentru israeliți este să fie mântuiți. Le mărturisesc eu o râvnă pentru Dumnezeu, dar fără pricepere. Pentru că întrucât n-au cunoscut neprihănirea pe care o dă Dumnezeu, au căutat să-și pune înainte o neprihănire a lor înșiși și nu s-au supus astfel neprihănirii pe care o dă Dumnezeu. Căci Hristos este sfârșitul legii, pentru ca oricine crede în El să poate căpăta neprihănirea. În adevăr, Moise scrie că omul care își împlinește neprihănirea pe care o dă legea va trăi prin ea. Pe când iată cum vorbește neprihănirea pe care o dă credința, să nu zice în inima ta cine se va sui în cer ca să coboare, adică pe Hristos, sau cine se va coborî în adânc ca să scoare, adică pe Hristos, ce zice ea? Cuvântul este aproape de tine, în gura ta
Și cuvântul acesta este cuvântul credinței pe care îl propovăduim noi. Dacă deci mărturisești cu gura ta pe Hristos ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Deci din credința sau prin credința din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. Dragii mei, Domnul Iisus și-a terminat lucrarea. Eu ca să beneficiez de ea, să mi se ierte păcatele, să mă pregătesc pentru întâlnirea cu Dumnezeu și la judecată să aud din gura Lui, vino, demoștenește împărăția care ți-a fost pregătită, trebuie să existe în viața mea un moment în care să-L mărturisesc cu gura mea pe Hristos ca Domn. Lați-mi voie să fac o mărturie personală. M-am născut într-o familie creștină. Mama mea, botezată la 11 ani, fiică de pastor. O femeie extrem de înțeleaptă, a trăit la 93 de ani. Tatăl meu a murit la 42 de ani. A fost atât de iubit în țară la noi, încât ori de câte ori mă duceam undeva și spuneam că-s fiul lui Ilie, fără gău, numai când aruncau cu orul roșu înaintea mea. Am trăit în ultima instanță după cinstea pe care el și-a câștigat-o slujind biserica și bisericile din România. Am crescut în biserică, am avut o chitară după gât, cântam și eu ca gelul, de la mine a primit prima mea chitară, e adevărat, cu 12 corzi, pe acolo prin România, și aveam o trupă cu care colindam, iar când mergeam la colind de Crăciun, dragii mei, era o minune, profesor universitar. Dirijam corul în Iris, conduceam tineretul în Iris și era un netăiat de împrejur. Inima mea era out there. Veneam noaptea de la a doua acasă, trebuia să trec din camera mamei, să ajung în camera mea, mama nu dormea. Și trebuia să intru pe un gemuleț din bucătărie, ca și un șarpe, să mă descalc, să intru, auzeam pe mama suspine între ceapă când era. Într-o dimineață eram în adunare, tocmai vinse un păstor nou în biserica noastră, și Domnul Dumnezeu a început să lucreze în inima mea. Dragii mei, nu știu ce s-a întâmplat cu mine, mi-am pierdut mințile. Nu puteam intra în adunare, fără să-i zbucnesc în plâns. Nu mă puteam stăpâni. A trecut o săptămână, două, trei. Ziceam, Doamne, îmi pierd mințile. Ce se întâmplă cu mine? Domnul Dumnezeu a început și o răspirea de terapie. Știți de ce? Cel mai urât lucru pentru Dumnezeu este fățărnicia. Eu dirijam corul. Eram la orgă și inima mea era în murdările acestei lumi. Și în dimineața aceasta, în dimineața aceea, m-am frânt tot. Și cu toate rușinea și roiau pe obraz lacrimile, m-am ridicat în picioare și în văzul tuturor m-am predat lui Hristos. M-am predat lui Hristos. Țin minte cum eram acolo și plângeam, am deschis la întâmplare Biblia și lacrimile mi-au muiat paginile din fața mea. Și când m-am dus acasă, am văzut că este Psalmul 91. Și am luat Psalmul 91, ca pe promisiunea lui Dumnezeu pentru viața mea. O mie se cadă la dreapta ta și 10 la stânga ta de tine, nu se vor atinge. Amen. Și am trăit aceste lucruri, dragii mei, în viața mea. Dar indiferent cine ești, dacă n-a fost un moment, nu trebuie să trăiești experiența mea, că nu-ți dă experiența la fel. Dumnezeu lucrează cu fiecare dintre noi în felul lui. Dacă n-ai avut un moment în care să-L mărturisești pe Domnul Iisus Hristos ca Domnul tău personal, cu gura ta, părinții nu pot face locul tău, nici nașii nu pot face locul tău, tu trebuie să o faci. Și asta nu poți face decât ca matur, ca unul care a înțeles că este păcătos, a înțeles Evanghelia. Așa începe o relație personală cu Hristos. De aceea l-au dus evreii pe Domnul Iisus pe scena istoriei, ca El să moară pentru păcatele tale și pentru păcatele mele și în felul acesta să mă pot reîntoarce în prezența lui Dumnezeu, să mă pot întoarce acasă. Textul spune că și prin credința din inimă se capătă dreptatea de care am eu nevoie ca să pot fi îndreptățit în ochii lui Dumnezeu și prin mărturisirea cu gura să ajunge la mântuire. Astfel, conchide Pavel în versetul 17 din Roman 10, credința vine în urma auzirii și auzirea vine prin cuvântul lui Hristos. Dar întreb eu,
N-au auzit ei, vorba de poporul Israel. Ba da, căci glasul lor, glasul celor care au fost trimiși să propovăduiască vestea bună, Evanghelia, glasul lor a răsunat pe tot pământul. Cuvintele lor au ajuns până la marginea lumii. Dar întreb iarăși, n-a știut Israelul că acesta? Ba da, căci Moise, cel din tâi, zice, vă voi întărca la pismă prin ceea ce nu este neam și vă voi ațința mânia printr-un neam fără pricepere. Și Isaia merge cu îndrăzneala până acolo, că zice, am fost găsiți de cei ce nu mă căutau, m-am făcut cunoscut celor ce nu întrebau despre mine. Pe când despre Israel, zice, toată ziua mi-am întins mâinile spre un norod răzvrătit și împotrivitor la vorbă. Vedeți să vă imaginați scena? Dumnezeu stă în genunchi, Israelul acesta împietrit, cum am fost eu sau cum ești tu în seara aceasta, stătea să-i uita la Dumnezeu, zice, toată ziua mi-am întins mâinile spre un popor îndărătnic și răzvrătit la vorbă. Încercând să le ofer viața. Începând să-L ofer viața. Dragii mei, femeia aceasta l-a dus pe Hristos pe scena istoriei. Nu pentru că a fost foarte bun, pentru că Dumnezeu a jurat pe muntele Moria și ei n-au mai avut loc de întors. Când Avram l-a dus pe Isaac ca jertfă, Dumnezeu a zis, pentru că ai făcut lucrul acesta pe mine însuși jur că toate familiile Pământului vor fi binecuvântate în sărbunța ta. Și de aceea alegerea lui Isaia la slujire a fost unilaterală și irevocabilă. Indiferent ce au făcut. Dumnezeu i-a luat de ceafă și i-a pus înapoi pe scenă și au trebuit să ducă drama mântuirii până la capăt. Până l-au dus pe Hristos pe scena istoriei. Harul a fost ca Dumnezeu să le oferă lor mai întâi mântuirea. Când ei au refuzat-o și au văzut în fapte patru ca de cortina peste ei, atunci s-a întors spre noi neamurile. A venit la Isai. La Isai nu l-au primit. Dar tuturor celor ce l-au primit, i-a dat dreptul să facă copii ai lui Dumnezeu. Așa a ajuns Ierusalimul apostat cuiva cea mare. Odată ce l-am respins pe Hristos, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, tot ce a rămas, le-a rămas o coajă goală. Un legământ abrogat, desfințat. Pentru că Dumnezeu pornise un nou legământ în care a chemat toate neamurile. Pe frunte purta scris un nume, o taină, Babilonul cel Mare, mama curvelor și spurtăciunilor Pământului. Mă întorc la întrebarea mamei mele, dar totuși, de ce îi spune Babilon și nu Ierusalim? Nu era mai simplu să-i spună direct. Mă, Ioan este cinstit, pentru că îți spune, e o taină. Și trebuie să o descoperi. Răspunsul simplu pe care îl dă Ioan însuși, din același motiv este numit Ierusalimul, Babilonul cel Mare, pentru care în capitolul 10 și 11 Ierusalimul este numit Sodoma și Egipt. Sodoma și Egipt. Acum, în capitolul 10 și 11, am sărit peste aceste două capitole, apar doi unși, doi slujitori al lui Dumnezeu și încep să propovăduiască Evanghelia. Nimeni n-a putut sta împotriva lor. Până când Dumnezeu a hotărât altfel lucrurile. Capitolul 11, versetul 7. Când își vor isprăvi mărturia lor, mărturisirea lor, fiara care se ridică din adânc va face război cu ei și îi va birui. Trupurile lor moarte vor zăcea în piața cetății celei mari, care în înțeles duhovnicesc, observați, care în înțeles duhovnicesc se cheamă Sodoma și Egipt, unde a fost răstignit Domnul lor. Spuneți-mi, poate cineva confunda identitatea acestei cetăți? Unde a fost răstignit Domnul lor? Unde a fost răstignit Domnul lor? Pe muntele Moria, acolo unde Isaac s-a așezat pe altar, sau muntele Golgota, acolo a fost Domnul Iisus Hristos răstignit. Dar de ce îi spune Sodoma și Egipt? Asemănarea vine, dragii mei, din necredincioșia, necurățiile, păcatele ei care s-au ridicat până la cer. Dezastru spiritual care a venit peste ei în momentul în care l-au respins pe Dumnezeu și toate încercările lor. Toate încercările lui. Deci din pricea asemănărilor dintre Ierusalimul apostat și Babilon, Dumnezeu îi spune Ierusalimului,
Babilon. Și aș vrea să vă aduc doar câteva asemănări. Amândouă, și Ierusalimul și Babilonul, și acum vorbesc de Babilonul, unde au fost duși în robie, amândouă au fost folosite de Dumnezeu pentru împlinirea planurilor sale. Prin Israel, Dumnezeu a dus pe Hristos pe scena istoriei. Dar se spune Pavel, prin ei, sau din ei, a venit Ducătul Hristosul, care este binecuvântat în veci. Ascultați ce spune Scriptura în Ieremia, capitolul 51, versetele 20-21, despre Babilon. Tu mi-ai fost un ciocan și o unealtă de război. Am zdrobit neamuri prin tine și am nimicit împărați prin tine. Prin tine am sfărâmat pe cal și pe călărețul lui. Deci, amândouă au fost folosite de Dumnezeu pentru a-și împlini planurile. Prin unii, El a dus mântuirea. Prin ceilalți, a dus pedeapsa. Amândouă aceste cetăți au prigonit și au ropsit pe poporul lui Dumnezeu. Ascultați-l pe Domnul Iisus vorbind despre Ierusalim, încă în vremea lui. Ierusalime, Ierusalime, care omor pe proroci și ucis cu pietre pe cei trimiși la tine. De câte ori am vrut să strâng copiii, cum strânge găina pui sub aripi și n-ai vrut. Ieremia, capitolul 50, versetul 33. Așa vorbește Domnul oștirilor. Copiii lui Israel sunt apăsați împreună. Copiii lui Israel și copiii lui Iuda sunt apăsați împreună. Toți cei ce i-au dus în robie, îi oropsesc și asupresc și nu vor să le dea drumul. Ieremia, capitolul 51. Dar voi răsplăti Babilonului și tuturor locuitorilor haldeilor pentru tot răul pe care l-au făcut Sionului sub ochii mei, zice Domnul. Amândouă sunt nimicite prin cuvântul și la cuvântul lui Dumnezeu. În Apocalipsa, capitolul 17, versetul 16, spune cele 10 coarne pe care le-ai văzut și fiara o vor râde curvă, o vor pustii, o vor lăsa goală, carnea i-o vor mânca și o vor arde în foc. Căci Dumnezeu le-a pus în gând să-i ducă la îndeplinire planurile. Ieremia 51 vorbește despre căderea Babilonului în termen foarte asemănător. Un alt punct de comparație. Ambele cetăți vor fi nimicite de tot și lăsate pustii. Dați-mi voie să citesc textul mai departe din Matei 23. Ierusalime, Ierusalime, care omor pe proroci și ucis cu pietre pe cei trimiși la tine, de câte ori am vrut să strâng pe copiii tăi, cum strânge găina puii sub aripi și n-ai vrut. Care e urmarea? Iată, mi se va lăsa cetatea pustie. Nu se va mai auzi în tine, m-am mutat în Apocalipsa, capitolul 18, versetul 22, nici sunet de alăută, nici cântec de instrumente, nici cântător cu fluiere, nici cântător cu trâmbiță, nici glasul mirelui, nici glasul miresei, nici buietul morii. Cu alte cuvinte, cetatea va fi pustită. Lumina lămpii nu va mai lumina în tine, glasul mirului și al miresei și a negustorilor nu se vor mai auzi în tine. Ieremia, capitolul 51, în aceiași termen vorbește Dumnezeu despre Babilonul cel Mare. Din ambele cetăți, poporul lui Dumnezeu este chemat să iasă în grabă ca să nu pătinească odată cu prăbușirea în ei. Ieșiți din mijlocul ei, poporul meu, Apocalipsa 18, cu 45, ca să nu fiți părtași la păcatele ei și să nu fiți loviți cu urgiile ei. Pentru că păcatele ei s-au înmulțit, s-au îngrămânit, au ajuns până la cer și Dumnezeu și-a adus aminte de nelegiuirile ei. Ieremia, capitolul 15, 41. Ieșiți din mijlocul ei, poporul meu, fiecare să scape viața, scăpând de mânia aprinsă a lui Dumnezeu. Fugiți din Babilon, ieșiți din țara haldeilor, strigă profetul. Cu alte cuvinte, Ioan alege această taină, Babilonul, ca să vorbească despre Ierusalim, din pricina asemănărilor pe care le găsim noi și ne chiar după 2000 de ani între aceste două cetăți. Au fost folosite de Dumnezeu și pedepsite de El. Au prigonit pe poporul lui Dumnezeu, ambele cetăți vor fi nimicite și pustite la cuvântul lui Dumnezeu și
Ambele cetăți vor fi lăsate pustii după nimicirea lor. Dragii mei, în al treilea rând, în cetatea cea mare, și asta este cel mai puternic argument, în cetatea cea mare a fost găsit sângele prorocilor și sfinților al tuturor celor ce au fost junghiați pe pământ. Știu că Vancouver este luat stricat. Așa? E frumos, e foarte frumos, îmi spuneți. Dar numai ochii Domnului văd ce este pe unde nu vedem noi cu ochii noștri. Dar care să fie cetatea aceea în care să se găsească sângele vărsat pe pământ de la Abel până la ultimul om? Care să fie cetatea aceea? Nu-i New York, nu-i Roma, nu-i Vancouver, nu-i Clujul, dragii mei, nu-i nici măcar Sydney, Australia, nu-i nicio altă cetate afară de cetatea Ierusalim. În Apocalipsa, capitolul 11, trupurile lor moarte, a celor doi unși ai Domnului, vor rămâne în cetate și probabil că vor fi vremuri în care putem primi pe ecranele televizoarelor toată povestea asta, pentru că locuitorii Pământului privesc la trupurile lor moarte și știind darul unii altora că au scăpat. În sfârșit, de cei care îi asupreau și nenoroceau, aducând tot felul de urgini peste ei. Cetatea cea mare este Sodoma și Egiptul în care a fost răstignit Domnul lor. Domnul lor. Dar dacă m-aș întreba, nu există în Biblie un lucru mai clar în direcția aceasta? Ba da, dragii mei. Atunci când Domnul Iisus a stat în curtea lui Pilat la judecată și Pilat l-a pus pe Baraba și pe Iisus înaintea lor, și zice, pe care dintre cei doi vreți să-i alegeți? A alege Baraba înseamnă a alege căile lui Baraba, sistemul de valori al lui Baraba. Ori Baraba era un zelot care știa că trebuie să-și câștige libertatea, ridicându-se împotriva Romei și ucigând cu sabia și răsculându-se împotriva lor. Ei au zis să-l alegem pe Baraba. A trecut mult timp și au început să umble pe căile lui. Așa și așa s-au declarat război Romei, drept urmare. Au pierit ucigi de sabie, foame, de ciumă. Au fost pustiți cu toții. Dacă n-ar fi ales pe Iisus. Dar când a fost vorba de Iisus, Pilat îi întreabă, l-am găsit nicio mină în el. Ce să fac cu el? Răstignește-l. E nevinovat. A luat lighea și a spălat mâinile. Răstignește-l. Sângele lui se cade asupra noastră și asupra copiilor noștri. Dragii mei, știți cât valorează sângele lui Hristos? Cât toate păcatele omenirii. Toate păcatele omenirii. Puneți sângele lui Hristos pe talerul unui cântar, puneți pe celălalt taler toate păcatele omenirii. Și talerul se va înclina în direcția sângelui lui Iisus Hristos. Dar acum, dacă pui toate păcatele omenirii pe capul tău, vei înțelege cam ce-i iadul. Când ei au zis sângele lui să cadă asupra noastră și asupra copiilor noștri, au cerut, practic, toate păcatele, tot sângele vărsat pe pământ, care Iisus a venit să-l plătească, l-au cerut asupra lor. Există o singură cetate în universul acesta, în istoria omenirii, pentru care sunt adevărate aceste cuvinte din capitolul 18. Și aceasta este Ierusalimul. Partea în care se găsește sângele vărsat pe pământ de la primul până la ultimul livru. Vai de voi, cărturari și farisei înfățarniți, vă spune Domnul Iisus, pentru că voi ziniți mormintele prorocilor, împodobiți gropile celor neprihăniți și ziceți, dacă am fi trăit noi în vremea sau zilele părinților noștri, nu ne-am fi unit cu ei la vărsarea sângelui lor. Prin aceasta mărturisiți și voi că sunteți fii celor care au omorât pe proroci. Vai de voi, pentru că umpleți măsura nelegiuirii părinților voștri. Șerpi, pui de nepărci, cum veți scăpa voi de mânia viitoare? De aceea, iată, voi trimite proroci, înțelepți și cărturari. Pe unii din ei veți răstigni, pe alții îi veți bate în sinagogile voastre și îi veți prigoni din cetate în cetate, ca să vină asupra voastră tot sângele nevinovat vărsat pe pământ. De la sângele neprihănitului Abel până la sângele lui Zaharia,
Zaharia era un contemporan, probabil cu ei, care fiul lui Barachia, care a fost omorât între templu și alta. Dragii mei, acest sânge l-au cerut asupra lor. Sângele lui Hristos poate face pentru tine două lucruri. Te poate mântui, îți poate spăla păcatele sau te poate osândi pentru eternitate. Și pentru că porți chipul lui Dumnezeu împreună cu mine, nu ești o entitate neglijabilă în univers. Nu vei scăpa printre degete lui Dumnezeu. Va trebui fiecare dintre noi să stăm față în față cu El la judecate. Și singura mea nădejde să rămână în picioare este neprihănirea Domnului Iisus Hristos. Neprihănirea Domnului Iisus Hristos. Capitolul 18, curva cea mare. Capitolul 19-21, mireasa pregătită pentru nunta. Da, te privem de o parte sau de un sfârșit. Te las.